Adună lumea la Belgrad aici. Protestează împotriva canalelor TV, Happy, Informer, Pink, M, ăștia care au criminalizat spațiul medic. Au băgat reality show-uri și serii cu criminale. Ako ja pričam tamo, a? Multă presă aici, se așteaptă zeci de mii de protestatari împotriva regimului, împotriva violenței. Avem o societate radicalizată, extremizată, plină de violență.